prelungim sărbătoarea dedicată copilului pe mai multe zile. Ce puneți voi la cale? În primul rând, avem o grămadă de cadouri și baloane colorate și o mulțime de lucruri faine pentru toți copiii. Evenimentul nostru se cheamă Toți copiii în stradă și are mai multe etape. Într-un centru mare, mare comercial din oraș, întâlniri în 1 iunie de la ora 16 și în 3 iunie începând cu ora 18. Ce se întâmplă acolo? Păi facem ateliere de creație. Foarte tare iubim capitolul acesta. O să facem evantaie, bărcuțe de hârtie, le dăm drumul apoi pe bega și le punem în ele toate dorințele noastre, să ni se împlinească toate, toate, toate. Apoi, pe lângă atelierele de creație, o mulțime de școli, grădinițe din oraș și nu numai vor veni să ne arate ce au pregătit ele mai bun și mai frumos, special pentru 1 iunie, pentru sărbătoarea copiilor. Cine poate veni la aceste ateliere ale voastre? Oricine dorește. Categorie de vârstă? De la copilași mai mici până la copilași mai mari și împreună cu părinții noștri lor foarte, foarte mari care au suflet de copil și care ori veni să se distreze alături de copii. Știu că manifestările puse la cale de voi nu se încheie aici, urmează un festival. Despre ce e vorba? Este vorba de festivalul nostru Copil în Europa, care iată ajunge anul acesta la cea de-a patra ediție. Am muncit tare, tare mult și ne-au dat bătaie de cap, ce credeți? Faptul că s-au înscris o grămadă de trupe. Am numărat 38 și încă și astăzi am mai fost sunată să mai înscriu încă o trupă. Cu mare bucurie i-am înscris pe toți și o să-i susțin și o să-i încurajez în continuare să participe. Festivalul va fi în 2 și 3 iunie. La Teatrul Merlin se va desfășura această a patra ediție, începând de joi, cum spuneam, în 2 iunie, de la ora 11 până seara, până juriul nu o să mai poată face față, asta însemnând aproximativ ora 18-18:30 și vineri de dimineață începând cu ora 11. Practic, ce trupe participă la festivalul vostru? Toate trupele, sau majoritatea, cele care, pe care noi le-am dibuit, majoritatea trupelor de teatru școlar din școli și licee din județul Timiș. E un festival cu caracter competitiv, adică vor fi și câștigători? Da, este un festival cu caracter foarte competitiv, mai ales că mulți din ei s-au mai văzut și la edițiile anterioare, au căpătat ceva experiență și acum vor să ia și ei premii din ce în ce mai mari și chiar am avut surprize foarte plăcute. Președintele juriului, domnul Ștefan Darida, chiar a tras concluzia că, într-adevăr, de la o ediție la alta, ei își îmbunătățesc și prestația și ideile lor devin din ce în ce mai bune și mai năstrușnice și mai ofertante.